Rămăsesem eu datoare de foarte multă vreme cu un reading vlog. Și anume un reading vlog la Sânge și miere, continuarea de la Șarpe și Porumbel, cumva o continuare drăguță a reading vlogului pe care l-am făcut vara trecută. Ideea este că eu vreau să citesc această carte cât mai repede cu putință, pentru că m-am cam aglomerat. Din nou, în altă ordine de eu am început deja cartea, puțin trișat aș putea spune, am început audiobook-ul, am ascultat cam 20-25 de minute în drum spre facultate, pentru că m-am gândit eu, timp extra acolo. Și cât stăteam în autobuz, mi-am pus căștile și am ascultat cam primul capitol, cam atâta cred că venea. Începutul este oarecum bun, mi se pare că cineva ascunde ceva, dar să vedem. Iar dacă vreți să vedeți audiobook-ul, vă spun, este disponibil pe Scrib, o să vă las link dacă nu uit cu audiobook-ul în descriere, iar pentru Scrib știți cu abonamentul alea, nu vă mai spun acum. Dar zic să procedem pentru că trebuie să mă duc până în oraș, așa că citim până se face ora de plecat. Timpul pentru un foarte scurt update legat de carte. Am citit aseară destul de mult, sunt mândră de mine, încep să-mi revin cu cititul, știți că vă spuneam că nu prea mai citesc în ultima vreme. Și am o întrebare care mă bântuie de altfel. Când știi că viața ți-e în pericol, că sunteți cele mai căutate persoane din tot regatul, cum te poți gândi numai la plăcerea fizică și hai să plecăm din tabăra protejată ca să mergem în pădure la lac să nu mai zic ce. Cum ai face asta? Că nu poți să înțeleg ce e în capul tău ca personaj, ca om. După am rămas uimită de faptul că nu a realizat vânătorul niciodată ce implicații sunt pentru Luș, pentru faptul că ea e fiica reginei vrăjitoarelor albe. Adică rămâne așa, o să ajungă regină. Da, cam asta e ideea, dacă măsa moare, ea e următoarea. Adică asta e ideea de bază, când faptul că nu știu, e o monarhie. Asta mi se pare super ciudat. Momentan sunt într-o ceartă continuă pentru modul în care o să abordeze, cu cine să se alieze, mai ales că ea a găsit regina și că Rain dorește foarte mult să meargă la mormântarea cardinalului. Mi se pare un pic obsesie mersul ăsta al lui și riscul pe care îl și-l asumă, pentru că are impresia că acolo va lovi regina vrăjitoarelor. Și mi se pare foarte amuzant că asumă foarte mult la un moment dat faptul că o cunoaște excelent, că fiind vânător toată viața lui a cunoscut-o. Scuză-mă, ești împreună cu fisa. Cred că o știe mai bine. Vă rog eu cineva să-l ucidă pe Raid. Vă rog. Deci, e într-o situație în care femeia pe care o iubește mai puțin și moare și el e... Nu magie, nu pun mâna pe așa ceva, Doamne ferește, apără-mă și pădește-mă. Băi, deci nu pot să-l înțeleg ca personaj, nu pot să-l înțeleg ca individ. Nu, mă bate pur și simplu, nu-mi dau seama cum anume poate fi atât de cretin, el fiind totuși într-o relație cu moștenitoarea vrăjitoarelor albe, dar el urăște magia și îi repugna, adică cumva, nu știu, mi se pare că o iubește pe lui, dar numai partea care convine lui și asta e... Bun, am ajuns pe la pagina 400 și un pic în carte și am zis că e cazul să fac un update pentru că mai am puțin și termin. Și pot să vă spun că sunt puțin mai mult confuză, pentru că la un moment dat în carte are loc o confruntare, se întâlnește caravana spectacolelor, o să vedeți la ce mă refer cu asta, se întâlnește cu un fost prieten un prieten al lui care este vrăjit. Ce este confuz pentru mine? Nu apare decât confruntarea, nu apare ce se întâmplă cu omul după ce își recapătă amintirile, dacă și le recapătă. Nu spune ce se întâmplă cu el mai departe. Nu ne spune ce a avut această implicație, faptul că acel om a fost vrăjit. Nu ne spune de cine. Sau dacă ne spune, nu știu dacă ne spune sau e ceea ce cred eu, dar cum nu ne spune de exact ce s-a întâmplat, nu ne spune cum, nu ne spune mai nimic. Adică toată chestia asta care putea fi așa, a făcut autora pachetul, ți-a livrat-o, ți-a arătat, uite, pixul ăsta e întâmplarea, ca o lăsăm la o parte, nu ne mai interesează. Nu știu, nu-mi place chestia asta, mi se pare făcută destul de prost. Adică mi se pare că această oportunitate faină să crezi, să construiești intriga, folosind asta, nu știu, ca o piatră importantă, a dispărut. Autora a zis, nu mai place.
În primul rând îmi cer scuze pentru faptul că nu vă pot arăta cartea. S-a întâmplat o chestie tare dubioasă, în sensul că a trebuit să refac ultimele 2 părți din clip, după cum vă uitați cele care sunt cu părut. Prima parte am refăcut-o din cauza sonorului și mă gândeam, ok, o bucățică de clip care mi-a ieșit. Ei, a doua vă spun că a trebuit să o refac pentru că cineva, eu, convinsă că a filmat, nu și-a dat seama că n-a apăsat pe butonul de înregistrare a clipului, ca atare n-aveam taman concluzia finală, în care vă prezentam și cartea. Ei, nu am cartea să vă arăt, o să o inserez probabil pe aici, dar voi știți oricum că tot clipul este despre sânge și miere. O carte care pot spune că a avut ceva controverse, în sensul că toată lumea se aștepta să fie extraordinar de bună, la fel de bună, cel puțin la fel de bună, precum volumul 1, și cum majoritatea bookstagramelor spun că Ei, se pare, și rasa cade pe scaun, că și eu mă alătur lor, din păcate, știți că mi-e place puf contra curentului, dar nu este cazul. Cartea scârție din toate încheieturile. Se citește foarte repede, schimb, asta vă pot spune, se citește super repede, m-a scos într-adevăr dintr-un reading slump, mulțumesc pentru asta, dar în rest mi se pare foarte, cum să vă explic, structura cărții mi se pare foarte proastă, în sensul că personajele pe care noi le-am îndrăgit sunt duse cumva la extreme. Lu, pe de-o parte, pare că a nebunit complet, deci fetița asta nu mai e de plină facultății mentale, Iar pe de altă parte, nici Rei nu-mi pare mai sănătos. Nu știu dacă dorința asta de a crea atâta haos este autoare, în sensul, mamă, creezi atâta haos, îi fac pe ăștia complet nebunii. Și la finalul volumului, fapt în volumul 3 pun înapoi pe linia de plutire. Nu știu că asta a fost intenția, dar personajele sunt de nerecunoscut aproape în multe cazuri. Pe de altă parte, într-adevăr, mi-a plăcut mai mult de Coco în volumul ăsta, este mult mai ok. Pe de altă parte, și structura cărții. Apar la un moment dat niște scene care nu mai au urmări. Din mai evenimentul care a fost șocant, care a fost wow, nu are consecințe. Și asta mi se pare foarte ciudat, faptul că nu se vede o urmare. Cumva, în momentul în care vorbim de genul ăsta de roman, vorbim de o acțiune liniară care se construiește. Pleci de la întâmplarea X și începi să construiești peste ea, luând fiecare întâmplare și urmările acestea ducându-le mai departe. Ei, cumva în această carte întâmplările se petrec, dar nu prea au consecințe în întâmplările următoare. Cum v-am spus mai devreme, are loc acel atac, se întâlnește cu acel prieten, dar după dispare toată treaba. Și asta mi se pare nemaipomenit de dubios, în opinia mea. Acum, celelalte personaje, din păcate, singurul personaj fain și construit mai egal moare. Nu știu dacă asta se consideră spoiler, mai ales că nu am spus cine, dar într-adevăr moare cineva undeva prin carte și taman singurul personaj care îmi plăcea. Deci, n-aș putea spune, aș putea merge pe un 2,53 steluțe, niciun caz 4, nici cu atât mai puțin 5. Pe total, o să continui seria, o să continui cu volumul 3, tocmai pentru că vreau să mă hotărăsc dacă seria într-adevăr s-a pierdut, a fost un volum 1 scripitor sau autoarea a dorit să facă un haos de nedescris în volumul 2 pe care să le îndrepte cumva în volumul 3. Sper foarte mult ca în volumul 3 personajele să fie construite mai bine, în sensul care îmi doresc să o văd pe Lu un personaj complex, nu vreau să văd pe Lu nebună. Vreau ca cineva să dea în cap lui Rei legat de magie, mi se pare un nenorocit și mi se pare format complet aiurea în acest volum. Vreau să văd pe Coco luând funcția de regină, chiar îmi doresc foarte mult chestia asta și vreau să aflu trecutul ei foarte mult. V-am spus, personajul cu un schimb, ea ca personaj este mult mai bine definită. Legat de vrăjitoarele roșii, vreau să văd care sunt intențiile lor, ce se întâmplă. Și m-a enervat maxim faptul că vine o zeitate la finalul cărții, apare această zeitate super duper și spune, da, nu mă pot băga între voi, nu pot să intervin cu omenirea, dar în același timp pot să dorm, să nu zic altceva, cu cineva din omenire, fără consecințe, evident, că doar eu nu mă amestec cu voi. Hai, serios. Adică asta mi s-a părut cumva foarte scârt, adică scârța nu iese bine. Dar sper că toate chestiile astea au fost doar așa un talmeș-balmeș de informații pentru a face un volum 3, cam ca de asta avea nevoie seria ca să se ridice și așa am impresia că foarte mulți cititori o vor abandona după volumul 2. Ca atare e nevoie de un volum 3 foarte, foarte impresionant ca să se salveze situația, în opinia mea. Aceasta a fost părerea mea despre Sânge și miere. M-am dezamăgită de faptul că nu puteam să vin să vă zic toți aia de pe Booksta greșesc. Asta e cel mai tare roman al secolului.
chiar sunt dezamăgită pe partea asta. Dacă vouă v-a plăcut, în schimb, și puteți arăta alt punct de vedere față de cum am văzut o carte, vă aștept în comentarii să discutăm mai pe larg despre asta. Acestea fiind spuse, noi ne revedem duminică și vă urez o săptămână superbă!